Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Ce faceți, domnul Vlad? Domnule, uite, eu mereu interesat de evoluția tehnologiei, inteligența artificială, lucruri de genul ăsta. Am descoperit că acel mare lanț de fast food care vinde hamburgeri, cel la primul care a venit, să nu-i spunem numele, deși da, nu-i spune Mac. Nu-i spune Mac. Nu-i spune Mac. Da. A renunțat la inteligența artificială, încerca să se implementeze. Avea un proiect pilot în Statele Unite cu inteligența artificială, în care practic la restaurantele drive-thru vorbeai cu un robot. Cum vorbești la bancă. Și n-a mers. Adică dădeai comenzile, știi, la un robot. De ăsta a făcut o mulțime de greșeli. Clienții au primit șuncă peste înghețată sau nuggets de pui de sute de dolari sau, știi, n-a mers. Adică, păi de ce n-am în sfârșit, un meniu interesant. Și acolo era de noi. Da. Dar asta îmi pune următoarea întrebare. Mă, nene, dacă nu merge inteligența artificială să vorbești cu ea, să comanzi o chiftea și o înghețată, de ce cred băncile că merge inteligența artificială să vorbești cu inteligența artificială când suni la bancă? Pentru că asta am observat că este moda acum, când suni la bancă, te întâlnești cu diverse: bună, sunt Mirela, să răspunem de ce ai nevoie. Am nevoie să aflu un extras de cont de pe card. Dorești un credit? Da. Nu doresc un credit, vreau un card. Și după ce dai în gol ca prostul de câteva ori, zice: bine, o să te pun în legătură cu un om. Bă, dar nu se poate din prima, adică, bă, dacă nu merge la chiftele, de ce merge la bancă atunci când vorbim de banii tăi? Da, e mai simplu să pui în, să pui în încurcătură robotul ăla. Dacă îl pui în încurcătură, imediat te transferă la... Trebuie să-ți dea operatorul. La un coleg. Eu când aveam abonament de telefonie mobilă, pe vremuri... Așa? Știi că tot așa e cu robot și acolo. Da, o mizerie. Mă învățase cineva la un moment dat cum să trec de robot în prima. Da. Dar îmi pare rău că nu mai țin minte. Spun eu cum faci, este un mare magazin. Zici ceva și este un mare magazin de ăsta online, cel mai mare din România, unde au desfințat asistența cu clienții aia cu oameni vii. Da. Și trebuie să vorbești pe un chat, practic. Intri pe calculator și el îți propune, are 10 probleme presetate. Dacă ai vreo altă problemă decât alea 10, nu poți să vorbești practic cu nimeni. Da. Dar acolo cel mai simplu, cea mai simplă cale să vorbești cu un om adevărat, că încă mai au câțiva, este să spui: am probleme cu plata, n-am putut să vă dau banii. Deci n-am putut să fac plat. Mamă, mă, imediat te sunăm, stai așa, mă jur. Deci... Serios? Da, hai că încercăm în dimineața asta. Da, dar de fapt, știți, nu era cu banii, adică am mers cu banii. Dar dacă tot putem să vorbim, fiți atenți, mă deranjează. Da, ce, cu ăștia? Nu, mai gata, am înțeles. Mai... Nu mai, ce să... Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.